Care începem ședința ordinară de azi, 28/2025, convocată de domnul primar din dispoziția 46 din 14/8/2025, cu respectarea procedurilor legale de comunicare a materialelor de ședință către consilierii locali prin intermediul poștei electronice și publicarea pe site-ul instituției a convocatorului și a proiectelor de hotărâre înscrise pe ordinea de zi. Dau cuvântul doamnei secretar general să facă prezent. Bună dimineața! Conform articolul 243 aliniatul numărul de la Regulatul Administrativ, am consemnat prezența la ședința de astăzi a unui număr de 16 consilieri locali din cei 17 în funcție, având un accent motivat doamna Crișana Alexandrina Menița. Prin urmare, ședința este statutară și se pot lua hotărâri valabile în cadrul ședinței de astăzi. Am să supun, potrivit articolului 138, alineatul 15 din Codul Administrativ, spre aprobare, procesul verbal al ședinței ordinare a Consiliului Local din 31 iulie 2025, care v-a fost comunicat. Vă precizez că la respectiva ședință au fost prezenți un număr de 16 consilieri locali. Dacă sunt obiecțiuni sau completări pe marginea procesului verbal, vă rog să vi le exprimați. Dacă nu, vă supun la vot procesul verbal. Procesul verbal al ședinței ordinare a Consiliului Local din 31 iulie 2025 s-a aprobat cu 15 voturi pentru, o abținere domnul Antonie. Vă solicit de asemenea să-mi comunicați dacă la vreunul din proiectele înscrise pe ordinea de zi a ședinței de astăzi este vreun consilier local care se încadrează în prevederile articolului 228 aliniatul din Codul Administrativ. Asta înseamnă că nu participă la vot. La proiectul 4. Domnul Covaci și la proiectul 4. Și la proiectul 8. La proiectul 8 de pe ordinea de zi. Deci, domnul consilier local nu va participa la aceste proiecte. Având în vedere că domnul primar nu este prezentat la ședința ordinară, întrucât este plecat cu probleme administrative ce nu au putut fi amânate sau reprogramate, proiectele inițiate de domnia sa vor fi supuse dezbaterii conform ordinii de zi care v-a fost comunicată. Acum vă supun spre aprobare ordinea de zi a ședinței de azi. Cine este pentru, împotrivă, abține. Ordinea de zi a ședinței de astăzi s-a aprobat cu 16 voturi pentru. Și vă comunic că până la începerea ședinței de astăzi nu au fost înregistrate amendamente de formă sau de fond asupra proiectelor înscrise pe ordinea de zi. Trecem la dezbaterea proiectelor aflate pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre numărul 1 privind aprobarea prelungirii duratei contractului de încheiere numărul 1 din 11/9/2020, care are ca obiect spațiul medical situat în Incita Policlinicii Vechi, strada Simion Bănuță numărul 2. Solicită avizul comisiilor 2-3. 2 favorabil. 3 favorabil. Vă consult dacă sunt discuții pe acest proiect de hotărâre. Dacă nu, trecem la vot. Cine este pentru, împotrivă, abțineri. Hotărârea s-a aprobat cu 16 voturi pentru și are numărul 67 de astăzi. Proiect de hotărâre numărul 2 privind aprobarea prelungirii duratei contractului de concesiune numărul 8510 din 3/9/2010, care are ca obiect spațiul medical situat în Incita Policlinicii Vechi, strada Simion Bănuță numărul 2. Solicită avizul comisiilor 2-3. 2 favorabil. 3 favorabil. Vă consult dacă sunt discuții. Dacă nu, trecem la vot. Cine este pentru, împotrivă, abțineri. Hotărârea s-a aprobat cu 16 voturi pentru și are numărul 68. Proiect de hotărâre numărul 3 privind trecerea din domeniul public în domeniul privat al orașului și Noul Silvania a bunurilor imobile, construcții și teren aferent înscrise în CF 5250 C1, CF codul C1. CF-ul e același, doar codul diferă C2, C3, C4 din Șemeul Silvania, situat administrativ pe strada Ion Creangă numărul 24 și Șemeul Silvania, județul Sălaș. Solicită avizul comisiilor 2-3-4. 2 favorabil. Favorabil. Vă consult dacă sunt discuții. Dacă nu, trecem la vot. Cine este pentru, împotrivă, abțineri. Hotărârea s-a aprobat cu 16 voturi pentru și are numărul 69.
Proiect de hotărâre numărul 4 privind aprobarea încheierii contractului de comodat cu titlu de folosință gratuită pentru imobilul situat în orașul Șimeru Sipani Strada, 1 decembrie 1918, numărul 15, județul Săraș, pentru funcționarea unității de învățământ școala gimnazială Vaturi Ijma Șimeru Sipani. Solicită avizul comisiilor de 3-4. Favorabil? Vă consult dacă sunt discuții. Dacă nu, trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Aici domnul Covaș. Hotărârea s-a aprobat cu 15 voturi pentru și are numărul 70. Proiect de hotărâre numărul 5 privind aprobarea schimbului de resurse de tineri destinate încheierii ANL-urile despre de vorba între titularii contractelor de încheiere numărul 16 din 18 a 7 a 2014 și numărul 3 din 23 a 5 a 2022. Solicită avizul comisiilor 1, 3, 4. Favorabil. Vă consult dacă sunt discuții. Dacă nu, trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Hotărârea s-a aprobat cu 16 voturi pentru, are numărul 71. Proiect de hotărâre numărul 6 privind aprobarea schimbului de locuințe de serviciu între Man Alina Ionela, titulara contractului de încheiere numărul 58 din 28 a 12 a 2020 și o locuință de serviciu vacantă. Solicit avizul comisiilor 1, 3, 4. Favorabil. Vă solicit dacă sunt discuții. Dacă nu, trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Hotărârea s-a aprobat cu 16 voturi pentru și are numărul 72. Proiect de hotărâre numărul 7 privind modificarea organigramei și a statutului de funcție al aparatului de specialitate al primăriei orașului Șimeru Sipani și pentru Direcția de Asistență Socială structurată fără personalitate juridică aflată în subordinea Consiliului Local. Solicit avizul comisiilor 1, 3, 4. Favorabil. Vă consult dacă sunt discuții. Dacă nu, trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Hotărârea s-a aprobat cu 16 voturi pentru, are numărul 73. Proiect de hotărâre numărul 8 privind aprobarea prelungirii duratei contractului de delegare a gestiunii serviciului public de salubrizare pentru activități de salubrizare stradală și de zăpezire al orașului Șimeru Sipani, județul Săraș, numărul 73 din 29 a 10 a 2019, încheiat cu CS Salubriz S.A. Solicit avizul comisiilor 1, 2. Favorabil. Vă consult dacă sunt discuții. Dacă nu, trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Hotărârea s-a aprobat cu 16 voturi pentru, 15 pentru, nu participă, 15 voturi pentru, numărul 74. Acum la diverse. Vă rog. Eu vreau să aduc la cunoștință faptul că am văzut sau am sesizat câteva terenuri agricole sau chiar programe și programe neîngrijite. Mai departe, intrăm în oraș, pe partea stângă, spre parcele acolo, chiar lângă fântână, ar trebui cumva înștiințați proprietare și, dacă nu, să luăm măsuri. Da. Altcineva, dacă mai sunt și alte discuții. Dacă nu, declar ședința de azi încheiată. Vă mulțumesc.